Șmecheria la Sfințești. Eu nu că bă aici. Bă, dar De ce de mă că bă? Te filmezi, gata. Nici o problemă. Eu sunt cu viața mea X7, nu, X6. Eu, motherfucker. Tu, viața mea! Cine e fata asta? Cine e fata? Ia uite, deci ea e sora mea. E puțin mai dement decât mine, dar nu, nicio De problemă. la fel. Nu minte, este mai dement. Hai. Vedem așa? Stai așa, Da. deci... Pleci? da, Ia, plec. nu să pupă băiatul aici ca la noi în roșiot. Așa te vreau, te pup dulce, pa. Ia e vedi, o cunoașteți, nu o cunoașteți, dar puțin mai sus. Ia de lângă bă. E ca bă, ăsta. Moare. Vrei să zică în picioare, să pup băiatul ca aici în roșiot. Deci așa se face viața în roșiot, băieți, deci nu vă intimidați, că deja m-am roșit. Nu mai stau, merg acasă, că merg cu mama la supărat. Deci fiți atenți. Deci fiți atenți. Cum se face la în roșiori? 1, 2, asta e de mă. Nu mai stau. Vezi? Băi, nu veniți mă și voi ca să stați și Nu noi stai cu voi? cu eu. Așa mă, pupați-mă între voi pe mine, să nu mă pupați. Te simți fată? Nu știu ce prezent. Mă și cumpăr o perucă și gata. Hai, vină cu că eu pentru... Vină mă cu Cum se face în roșiori? Nu le pun pe Facebook. Cum se face în roșiori? Să pupă pe obraz băiatul. Ce? Cum se face mă în roșiori? De aia, tată. Nu, da. Nu? E, fata asta e puțin mai tralala. Dacă vrei să mă înțelegeți. Fără să zic, deci fiți atenți la cerere! Dacă așa eu vreau celălalt că plec. Dă cu pe obrazul. Very much! Very much! Hai, vină și pupă tata aici. Hai, pupă tu pe tata. Ce că vrea să mă bată? Hai că... Ai plecat? Hai gândit ce faci. Pa. Are curul și ea bomba, să țineți minte de la mine. Opa! La cerere, stai că vine acum! Și acum bagă, hai un grup cu tolomei, ce să faci să nu Deci, fiți atenți, acum văd la fratele meu. Hai un cus cu tolomei, ce faci? Să fugi, ce să La mine tămâie? are ce rămâne. La tine? Ia să vedem. La tine ce rămâne? La mine are ce rămâne. Vedeți? Nu se vede bine? Ba, să vede câte. A făcut provizii de Crăciun, ce Păi da, ce mama da. Deci fiți atenți, ia? Eu. Tu? Nu știu. Să mă... Nu? Ce vreți să mă? Deci fiți atenți, ea este mai Ia nouă fost pe și aici. uite până iese în parc. Două mă, am mai primit și Claudia a postat în grup. Singură de aici. Ia să vadă lumea. Că se vede, că se vede. Să vedem? Da, se vede. Uite, fă mai bine. Stai! Deci, fiți atenți. Pe el, în prezent, v-am zis că m-a făcut de video live, ceva de genul, am să fac și live, am să fac live, nu este live, este înregistrat, am să fac și live, stai cu minte, am să fac și live și dacă tot m-am apucat de chestiunile astea, am să termin cât de până la capăt, am să-mi creez blog de nou sau să văd dacă pot să fac tot de cel vechi, am să vă dau pe Skype, pe Yahoo, pe Facebook, grupurile mele, pagina mea, dacă țineți sau știți, nu, pagina nu știi, dar chiar tu n-ai dat la pagina mea. Păi dacă nici n-am mai dat pe Facebook. Da, ți simți pe Facebook de like, O să intri. Deci, pentru mine, nu? special pentru tine. Vine cu Deci așa se face în răzășire, ați văzut? Și la acest tren. Dacă tu am zis că m-a apucat de chestiunile astea, mergem, așteptați puțin. Dacă tu m-am apucat de chestiunile astea, am să le până la capăt. V-am zis, el este Cristi, ca și fratele meu, este nou în grupul nostru, dar poate cine știe, intră altcineva în grupul nostru și extrem pe ea dacă mă supăr puțin.